Salutare la toată lumea, bine ați venit la un nou videoclip. O să continui cu seria de partide pierdute. Probabil vă întrebați de ce port glugă și hanorac. Îl, îl arăt pe Hoodie Guy. Eu sunt Hoodie Guy astăzi. Cum știți de la calmatori, de exemplu. Nu știu, pur și simplu mi-am făcut baie și mi-acopăr capul. În fine, hai, am zis că o să fac videoclipuri mai scurte, dar după cum bine știți, în seria de partide pierdute, nu prea mi ies clipurile scurte. Pentru cine nu mă știe, ar trebui să mă știți deja, puteți să vedeți și alte clipuri de la mine și după aia o să mă cunoașteți. Eu sunt un jucător de șah care are 2130 la Classic și 2500 pe net. Cam asta. Și sunt și antrenor. Sunt antrenor de șah. Da? Bun. Acum, astăzi am ajuns la episodul numărul 89. Ultima oară v-am arătat partida pe care am pierdut-o în tie-break la Târgu Mureș cu Prisăcaru, m-a bătut. Mi s-a ascuțit un pic vocea, mi s-a răgușit pentru că am emoții, pentru că am pierdut, logic. Ok, deci hai să întorc tabla pentru că eu jucam cu alb. Acum, nou episod, noua partidă e împotriva lui Sachilaru Alexandru, care este foarte bun și știu că a fost antrenat și cred că în continuare este antrenat de Istrățescu. Andrei deci Sachilaru are titlul de maestru FIDE, a mai crescut, are vreo 2350 la clasic sau mai mult, sau 2330, nu știu, habar n-am. Dar este tânăr, cred că în continuare are 17 ani, 16 ani, 18 ani, habar n-am. Nu contează. Uh, da. Aș vrea să vă ofer mai multe informații, dar nu prea am chef și în același timp aș vrea să pun și niște sunete ca să fac mai entertaining. Deci sunete, de exemplu, meme sound effects când se întâmplă ceva și o să dau pe fiecare în parte ca să audă, dar trebuie să dau volumul, trebuie să puneți volumul la desktop audio. Nu, e pornit deja. Ok. 2 minute, am înregistrat. Bun. Pentru că știți că după eu nu prea meditez videoclipurile și astea sunt bune. Deci pot să le pun direct pe clip. De exemplu. Gata, bun, putem să-i dăm drumul la partidă. Lol. Mi-ar trebui un buton la tastatură pentru chestiile astea. Te ajută. E ca un meme, efectiv. Și având în vedere că fac YouTube, este bine. Deci eu am jucat E4. Apropo, pentru cine este videoclipul? În general pentru jucători cu Elo de 2000, pentru că, na, uite, ca să pun aici game, nici nu mai știu ce Elo aveam. O să zic că eu aveam 2000 și el 2150, dar nu știu cum pun. Game data, așa. Deci, nu știu, o să zic aici Elo White, 2020, habar n-am, 2150, bă, și a câștigat. Așa. Deci, pentru jucători cu el de 2000, dacă partida asta e de 2000. Acum puteți să vă uitați și dacă aveți elo mai mic, adică 1500, 1800, 1200, 0 sau 200 sau 500. Puteți să vă uitați, că sigur înțelegeți ceva. O să vă explic, stați liniștiți. Deci, doar să am grijă să nu fac videoclip prea lung, să nu supraexplic și să nu vă plictisesc. Deci mi-a jucat apărarea Caro-Kann. Probabil că o parte din voi nu știți ce e apărarea Caro-Kann, dar în general știu că cei care mă urmăresc deja știți ceva așa, deci știu că cei care mă urmăresc aveți undeva la 1700 rating sau 1500 nivel. Deci sunteți tari, sunteți buni. În fine, deci da, apărarea Caro-Kann. Pur și simplu contraatac în centru după ce am împins pe o parte și după aia atacă în centru. Da? Deci, cumva își pune pionii în centru la a doua mutare, nu la prima mutare cu E5 sau cu D5. Asta ca să explic și începătorilor. Ok, și eu am ales varianta aceasta unde împing pionul și este o variantă pozițională și planul lui Wesley, de la Wesley So. Varianta pionului avansat sau varianta avansată din Caro-Kann. Unde el joacă nebun F5, poate să joace și E6 sau C5 direct. C5 și după aia E6 și poate să mai joace asta, reacțiunea asta. Dar nu o să fac asta, supraanaliză. Deci, nu știu, să dau un obiectiv, un timer, când am pornit timerul, până la 12:40, deci să mă arunc cu un ochi. 12:40 trebuie să termin videoclipul, deci pe la 12:35 trebuie să termin partida. Deci, na. Deci nebun F5 mi-a jucat, cum se joacă de obicei, și acum asta e planul lui Wesley, unde scoți întâi piesele, sau cel puțin calul,
ca să-l pui pe B3, întâi scoți calul ăsta din stânga, ca să-l pui pe B3. De ce? Ca să împiedici sau să-l descurajezi pe negru de la spargerea asta cu C5. Um, dar se transpune în ideea cu cal F3 și nebune 2. Dar vrei să faci asta ca să îl păcălești, pe scurt. Este în cursul de deschideri a lui Wesley So, 1E4. Și în fine, face și el același lucru, adică scoate calul, cal de 7, scoate piesele H6 ca să pregătească un spațiu pentru nebun, cine știe, ține la nebun, dar eu oricum nu vreau să-l iau, oricum Wesley So nu-ți indică să iei nebunul. Nebune 2, mă dezvolt natural și rocada mică. Și cal C8. Asta este printre cele mai bune variante împotriva sistemului pe care l-am ales eu. Și are niște partide Anand cu negru sau cred că și cu albul. Nu știu dacă a jucat și Kasparov, mi se pare. Oricum, Anand, dacă juca cu negru, juca împotriva lui Timan, împotriva lui Kasparov, în fine. Jucători tari pentru cine n-a auzit de ei. Uh, și alții. Și alții pe vremea aia, prin anii 1990. Așa. Da, și aici am continuat dezvoltarea, pur și simplu, cu Nebun de 2. Apropo, ce vrea să facă mutarea asta, pur și simplu dă caulul la o parte ca să dea nebunul la o parte și să facă rocada mică, dar uh, presupune că după aia poate vine cu piesele pe flancul damei și joacă natural. Deci nebun de 2. Dar după aia am analizat un pic partida, m-am uitat pe deschideri și cale 1 trebuia să joc mutare bună, o să zic aici, planul lui Wesley se atacă ca în franceza Winauer cu cal C3 și E5. Da, în franceza Winauer cu cal C3 și E5, ok? Deci se atacă ca acolo că joci. Stai că nu înțeleg. De ce am făcut aluzie la planul lui Wesley? Stai, de ce am făcut aluzie la Winauer? Nu înțeleg. Pentru că am structura de pioni, ca în Winauer? Dar tot nu înțeleg. Că nu, în Winauer nu prea joci F4 și G4. De exemplu, hai să arăt niște variante. Nebun E7, G4, nebun G6, F4. Deci asta trebuia să joc. Asta prezintă Wesley probabil în cursul lui. Să-i schimb nebunul de câmpuri albe, pentru că e cea mai activă piesă. Și după aia îmi pun calul bine pe D3. Așa ar juca Petruzian, de exemplu. Și ai un cal care poate să sară pe C5 pe avampost și ai și spargerea și ca să indic cu săgeți. Astea sunt ideile tale. Eventual scoți piesele natural și vine și tura în joc. Nu știu ce faci cu pionul A, dacă joci A4, dacă nu-i permis pe 5, dar ai multe idei și stai bine. Asta dacă joacă, nu mai știu ce am arătat, dacă joacă nebune 7. Asta dacă joacă nebune 7 și, dar probabil așa ar juca. Dar C5 poate să mai joace, dacă joacă C5, dacă dă spargerea în centru, bați și m-am oprit aici. Pentru că pur și simplu bați. Și în general ai idei de cal de 4. De exemplu, dacă joacă asta, cal de 4. Sau și la cale 5, aici trebuie să vezi. Nu știu, poți să joc nebune 3, poți să joc nebun F4. E clar că albul nu are mutări unice, negru are mutări aproximativ unice pentru egalare. Da, da, e bine să joci exact. E bine să joci accurate. Ok, hai că ești 32, trebuia să termin partida mai devreme. Deci nebune 7, A4 ca să-i opresc B5, dar trebuia să mă folosesc de dezvoltarea mea în plus. Dacă joacă cal B6, acum dacă a jucat în ziua de azi, probabil că a jucat C4 direct. Chiar dacă, să zicem că îmi bate și ocupă câmpul D5 cu un cal, pot să dau și nebunul, nu știu dacă, adică nu știu dacă a jucat tură C1, poate tură C1, poate damă E2 de asemenea. Pot să dau și nebunul pentru avantaj de dezvoltare și după aia turna C1 și da, ocupă câmpul, dar nu e complet clară că, ok, ocup câmpul, dar după aia ce? Eu dacă te opresc să nu spargi cu C5, ce o să faci după aia? Poate joacă damă de 6, damă B6 sau face rocada mică și sparge cu F6, dar nu știu, mie mi se pare ok poziția cât de cât. Poate negru o să-ți stea mai bine la un moment dat, dar nu e clar. E cel puțin egal acolo. Având în vedere că n-am jucat atât de exact și mi-arată laptopul că trebuie să pun laptopul la încărcat, mi-arată notificarea acolo, deci o să fac asta și o să vă mai arăt câteva mutări. Deci, practic, ne-am dezvoltat. Eu am cam pierdut timp cu mutarea asta de A4, dar e bună în general. A4 și C4 nu trebuia să dau așa de devreme. Trebuia să joc măcar A5, ca să-i împiedic al B6. Și după aia să joc C4. De exemplu, nu știu ce ar juca aici, B6 sau altceva, dar dacă joacă ceva care nu schimbă caracterul poziției, orice, o mutare de așteptare, doar vreau să ilustrez asta, pentru că am mai văzut că mai face și Hikaru pe videourile lui. Aici ar avea mai mult sens C4,
Pentru că nu mai apucă cal B6 și cal D5. Și cal B6 nu-ți mai atacă nebunul. Deci eu trebuia să joc A5. Da, mă rog. Deci C4 este o greșeală și nu știu dacă e greșeală neapărat, dar e cel puțin e inacuratețe. Când o să o analizez din nou cu engine când o să mă mai uit altă dată, o să văd dacă a fost greșită sau nu. Cal CB6, practic e acord un joc simplu. Ăsta era planul meu să-i leg dama, dar aparent dama E8 a jucat și pur și simplu s-a dezlegat. Dama C8 era mai bună, sau cel puțin cred că asta recomanda engine-ul. Sau nu știu dacă era neapărat mai bună, dar aveam un fel la C1 și puneam tura pe coloană. Era mai interesant, nu știu dacă dama E8 era mai bună. Nici nu știu de ce am dat semn de exclamare. Poate am dat de atunci dama E8 semn de exclamare. Sau am dat acum, habar n-am. În fine. Hai să pun mai multe mutări mai repede și să termin videoclipul. Hai că vă mai trebuie ăsta, un bră. Ăștia sunteți voi, bră, că am zis că fac videoclipul scurt și l-am făcut lung iarăși. Ia, chiar sunt curios cât am înregistrat. 11 minute, ok, nu e atât de lung, dar am zis că trebuie să termin până la și 40. Deci, practic, a schimbat niște piese. Oricum, voiam să schimb. Ele oricum ar fi vrut să schimbe, probabil, nebunul din F5. Poate mai interesant era Nebune 2, cal de 5, să intru în varianta aia pe care am menționat-o, al lui Wesley So. Da, ar fi fost mai interesant așa. Pentru că, hai să vă explic diferența. Când joc nebun de 3, schimb nebunii. Da, mă ajută și pe mine să mă dezvolt, că mi-aduce dama în joc, dar el obține oricum un câmp puternic pe D5. Dar dacă țineam nebunii pe tablă, nebunul din F5 e o țintă de atac pentru mine și poate câștig niște tempi. Și îmi remanevrez piesele. Nebunul pe A5 n-avea ce să caute. Deci a fost un pic cam greșită strategia pe flancul damei. Într-adevăr, dacă aș juca din nou partida, aș juca A5. Dar nu poți să joci din nou partida. Hai să vedem mai departe. Cal de 5 a ocupat câmpul. După aia am venit cu tura în joc ca să ocup coloana semideschisă. Deci vedeți că e și diferență de nivel de elo. El avea 2150 pe vremea aceea și acum e maestru FIDE. Deci se antrena masiv uh, și a jucat excelent. E a doua oară când mă bate. Și merită. Bine, prima oară trebuia eu să câștig, dar în fine. Dar, mă rog, n-am jucat exact și atunci eram jucătorul mai bun, dar acum nu mai sunt jucătorul mai bun. Deci ce s-a întâmplat mai departe? Uh, a jucat cu tura aici să pregătească spargerea cu C5 și eu nu am timp, pur și simplu, de cale 1, cale de 2, F4, n-am timp să joc încet, să joc lent. Poate, uitându-mă retrospectiv, poate ar fi avut sens să joc cal C5 ca să-i opresc expansiunea cu C5. Dar mă întreb, merge? Oare n-are B6 și acum trebuie să bat ca să nu pierd o piesă și bate aici, după aia mă retrag și după aia iar de C5. Deci nu-i opresc C5. Poate e altă variantă, dar nu-i opresc C5. Deci nebun de 2 m-am dus cu nebunul înapoi, a dat C5, acum am jucat A5, trebuia să joc nebune 3 ca să încerc să țin centru și poziția stabilă. Asta îmi recomanda engine după ce am analizat. Și poate să-mi atace dama, asta mi-era frică și mi se pare că s-a întâmplat și în partid la un moment dat, sau nu. În fine, dar pur și simplu mă retrag din damă dacă mi-era frică de chestia asta. Sau mai are și alte opțiuni, să-mi bată pionul și asta mi-era frică, dar n-am analizat. Și poate să-mi ia nebunul și după aia bat cu feul. Asta îmi recomanda engine și să-mi interes centru. Dar, mă rog, nu e ușor de văzut. Am jucat A5 ca să împiedic al B6 și să încerc, nu știu, să îl restrâng. Oricum voiam să joc A5, dar n-am jucat la momentul oportun. Și aici am bătut cu dama. Trebuia să bat cu calul din B, dar n-am știut. Mi-era frică de cal C5, dar pur și simplu duci cu dama înapoi și se continuă poziția. Sau poți să joci dama B5, să pui damele la schimb. De asta mi-era frică, nu știam ce să joc aici, dar nu trebuia să intri în varianta asta. La asta mă gândeam. Era un pic cam nedumerit în timpul partidei, că nu eram prea concentrat, nu prea stătea gândul așa și aici el a schimbat o pereche de ture ca să vină cu dama în joc și după aia să aducă tura din fel. Deci a jucat foarte simplist. Apropo, mi-atacă, pune presiune pe pionul din E5. A jucat foarte simplist și relaxat și confortabil. Tură de 8 ca să vizeze un atac pe damă. Apropo, are așa avantaj pe ceas. Uite, o să zic, are și avantaj pe ceas. Egal, adică are mai mult timp, cu vreo 20-30 de minute în plus. Cred, sau cel puțin 10 minute.
Ok, hai să termin partida. Știu că partidele mele sau videoclipurile mele sunt lungi din seria de partide pierdute, dar asta pentru că analizez o partidă întreagă și este de la șah clasic. Ok, deci se juca 90 de minute cu 30 de secunde contra 90 de minute cu 30 de secunde. O partidă un turneu foarte important, Festivalul Brașovului, ediția numărul 6 din 2022, de acum 4 ani. Aproape 4 ani că s-a jucat în iulie. Deci B6 a spart poziția până la urmă. Juca rege G2, Regin îmi recomanda aici rege G1 să mă întorc înapoi. Nici nu știam ce să fac. Negru stă mai bine, clar. Un pic mai bine, nu e mare. Uite, o să scriu. De fapt zice the position is equal. Negru stă un pic mai bine, dar stătea mai bine pe ceas. Eu eram destul de posomorât pentru că nu prea mai am șanse de câștig. Dar ar trebui să încerc să țin remiza aici. Trebuie să iau calul și ar fi trebuit să iau calul și să încerc. Aici am făcut multe săgeți că puteam să joc cale 1, cal de 3 sau nebun C3, cale 1 pregătește F4 sau H4 și să încerc să țin poziția. Dar nu stătea gândul să încerc să țin poziția. Eram foarte supărat, nu mai știu de ce, pentru că am pierdut o partidă pe care asta, nu, parcă pierdusem alte partide. Nu, că am făcut remiză cu un maestru FIDE sau un candidat de maestru din Ucraina și trebuia să-l bat cu negrele. Am avut avantaj, am avut și plus 2, mi se pare, aproximativ, cu o rundă înainte sau ceva. Și am făcut remiză cu Prisăcarun aici la Brașov, Poiana Brașov, dar mă rog. Am făcut remiză cu el și aveam și acolo plus 1 din deschidere și nici n-am jucat, a fost o remiză așa nostă. Și aici, practic, Sachilaru pur și simplu și-a adus piesele în joc, și-a activat dama pe coloana, pe diagonala mare, îmi atacă dama mea și-a activat cai, a câștigat un pion. Dar și aici, cu pion în minus, poate reușești să ții poziția, dar după F4 nu prea mai ai șanse. F4 este o greșeală pentru că te deschizi la rege și ar fi trebuit să încerci să joc mai stabil cu dama E2, cal C6, îmi schimbă calul. Nu tură de 2. Da, asta trebuie eliminată. Nu știu cum elimin chestia asta. Așa. Deci tură de 2. Da, mă rog. Nu știu cum elimin mutarea aia, că a fost din greșeală, dar ideea e că trebuia să intru într-o poziție de genul ăsta și să încerc să țin finalul, să încerc să joc la remisă. F4, hai să mai dau un sound effect. Apropo, vreau să share-uiți, vă rog, dacă nu știu ce să. Așa, pentru cash. Vreau să răspândiți canalul meu de YouTube, să devin mai cunoscut ca să fac bani. Și în rest, nu știu ce altă. Mai era unele mișto. Uite, de exemplu ăsta, Anime Wow. Așa. Ca să devină mai cunoscut canalul, videoclipul, să ajungă la mai mulți oameni, mai mulți șahiști, clipul sau canalul și să, să învăț șah, să învețe șah. Da, deci de asta este o greșeală pentru că apucă cal G4, dama stă bine, nebunul stă bine, calul stă bine, tura stă bine. Și are și un pion în plus. Calea la E6 am început să joc, am început să sacrific. Am crezut că merge pentru că îi atac calul la final. Dar, da, mă rog, el a amenințat cale 3 oricum și furculiță. Poate trebuie să joci stabil cu dama E2, dar, mă rog. Eu credeam că o să pierd oricum. Și damă G4 și am luat calul, dar are damă de 5. Mi-a recuperat pionul înapoi. Asta e partea bună. Partea rea e că regele meu e complet deschis, are dama pe alb și după mutarea asta o să vină nebunul pe negru. Deci o să vină laser beam. Laser beam, două lasere. H5, damă G6, nebun C5. Și H5 a fost o mutare foarte tare, oricum. Pentru că dacă joacă direct, poate joc rege F1. Speram la niște șmecherii cu damă E6, de exemplu, în variantele astea. Asta tot calculam. Și aparent the position is equal. Deci poți să ții remiza aici. Poate se duce spre centru și nu e atât de clară remiza sau șah etern. Aici dacă se duce în partea asta e destul de clară. De exemplu aici vedeți triangulare. Este o triangulare. Deci singura lui șansă este să se ducă în partea stângă și să încerce să câștige. Deci la asta speram eu, dar a găsit mutare tare H5 și o să poate să-și apere regele să și-l ascundă pe H6. Ok, văd că ești 43, deci îmi cer scuze pentru că întârzi, dar cum am zis, analizez partida cap-coadă, da? Deci a găsit varianta asta unde mă dă mat și l-am lăsat să mă dea mat, regele la H5 și dama H3.
Deci să continui, analizez partida cap-coadă, deci vedeți că ăsta a fost finalul, jocul de mijloc a durat cel mai mult pentru videoclip și deschiderea. Deci, având în vedere că analizez toată partida, o anotez, uh, este de la o partidă de șah clasic, îmi permit cumva să înregistrez mai mult și să fac videoclipul mai lung. Dar asta doar în seria de partide pierdute. Dar oricum, având în vedere că am analizat 20 de minute, am înregistrat 20 de minute, uh, cumva e mai bine decât 40 de minute sau decât 30 de minute sau decât 50 de minute, cum ați mai văzut videoclipul la mine pe canal, în seria de parte pierdute. Deci, pe scurt, m-a bătut, bravo lui, eu am fost hoodie guy because I'm no name, v-ați prins, asta a fost referința, uh, și băiatul cu gluga, și na, tot ce-mi doresc de la voi e să dați un share și să mă ajutați să cresc canalul, să, nu știu, poate trimiteți link-ul prin mesaj privat sau poate vorbiți cu prietenii, tovarășii, uh, nu știu, prietenele, habar n-am, părinții, nu știu, colegi, etc. În fine, cam atâta de la mine. Sper că v-a plăcut. O să continui cu seria de parte pierdute până o termin în următoarele clipuri și o să mai fac și videoclipuri pentru începători la un moment dat, nu știu exact când. Da, în rest nu mai am nimic în plan. Mă pregătesc pentru turneele din vară, pentru Grand Prix-uri și sper să fac un thumbnail bun, să îl onorez pe adversarul meu, pe Sachilaru și cam atâta. Vă mulțumesc că v-ați uitat și ne auzim data viitoare. Apropo, legat de turneul ăsta pe care l-am jucat în 2022 la Brașov, erau premii mari și, mă rog, am terminat cu 6 puncte din 9, dar ceea ce e bine. Am jucat binișor. Dar cam atâta. Ce să zic, pot să mai povestesc un pic acum pe final că închiriasem un Airbnb și am lăsat cam vraiște. Trebuia să fac mai multă curățenie și eu și colegii mei. Am stat cu cu vărul meu și cu un tovarăș de la șah și știu cum îl cheamă, doar că poate nu zic, habar n-am. Nu știu dacă are relevanță. Dar condițiile au fost foarte ok. Am stat în Brașov, am făcut naveta. Dar că nu e prea bine să stai foarte departe. Am făcut naveta cu autobuzul. Am avut și certuri. Văra mea parcă a plecat mai devreme s-a întors la București și am avut și certuri, cum mă cert eu mereu cu el. Dar cu celălalt băiat, Ignat, hai, că am zis numele, nu contează, nu era mare secret oricum. El a jucat și el binișor. Da, trebuia mai multă pregătire la șah, trebuia mai multă relaxare, trebuia, nu știu, cumva o chimie mai bună. Dar m-am urcat pe tâmpa, am făcut o mică excursie și am urcat de 2 ori. Am fost și singur și am fost și cu Ignat, am fost să vizităm un pic. N-am făcut mare lucru, dar a fost acum 4 ani, a fost ok, dar nu. Cam așa petreceam eu timpul la 20 de ani, aproximativ. Da, aveam 20 de ani pe vremea aia. Bine, cam atât de la mine. Ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc că v-ați uitat și toate bune și frumoase. O zi minunată și sunteți fantastici. N-am făcut parte cu opriți videoclipul și puneți mutarea, dar poate data viitoare. Poate fac și niște YouTube Shorts de pe clipul ăsta până îl urc pe YouTube. Hai, ceau, salut!